Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Între dragoste și șantaj. Drama ascunsă a lui Ibrahim Cielicol și Mihre Mutlu. Liniștea pe care Ibrahim Cielicol o căutase după ani de expunere media pare să fi dispărut ca nisipul printre degete. Ceea ce a început ca un zvon șoptit pe holuri s-a transformat într-o scenă de mare tensiune, cu o frază care a răsunat ca un foc de armă în tăcere. Dacă te căsătorești cu Natal, nu-ți vei mai vedea niciodată fiul. Autoarea acestui avertisment nu a fost alta decât Mihre Mutlu, mama fiului său și femeia cu care a împărtășit o poveste care părea închisă, dar ale cărei răni, se pare, rămân deschise. Actorul, care a menținut întotdeauna un profil echilibrat și rezervat, a fost paralizat de aceste cuvinte. Pentru că nu a fost doar o amenințare, a fost un ultimatum care a atins cel mai vulnerabil punct al său, paternitatea. Nimeni nu știe exact când a atins punctul culminant tensiunea dintre Mihre și Ibrahim. Dar adevărul este că, de când presa a început să lege pe actor de misterioasa și fermecătoarea Natal, calmul s-a transformat într-o furtună. Mihre, care evitase să apară pe prima pagină a ziarelor după separarea lor, și-a rupt tăcerea cu un amestec de furie, frică și gelozie. Ideea de a-și vedea fiul împărtășind momente cu o altă femeie decât ea îi se părea intolerabilă. Și atunci a rostit acea frază, presărată cu reproș, dar și cu disperare. Ibrahim, care și-a construit o imagine publică de seninătate și maturitate emoțională, a fost surprins de tonul și forța avertismentului. Întotdeauna a vorbit cu devotament despre fiul său, un copil pe care îl consideră forța motrice a vieții sale. Gândul că nu-l va mai vedea, că va pierde rutina zilnică a îmbrățișorilor și a întrebărilor inocente, l-a zguduit profund. Cu toate acestea, nu era dispus să fie șantajat sau să trăiască sub umbra fricii. Pentru că și el are dreptul să-și reconstruiască viața, să iubească din nou, fără a fi condamnat pentru asta. Prezența lui Natal în viața actorului a fost ca o rază de lumină neașteptată. Cu o frumusețe senină și o energie distinctă, ea a sosit fără mare fast, dar cu o forță care l-a transformat. Cei apropiați spun că de când este cu ea, Ibrahim zâmbește mai natural, este mai deschis și chiar are aprins pasiuni uitate. Dar, ca tot ce strălucește în exces, relația lor nu a trecut neobservată, iar reacția lui Mihre pare să fie o dovadă în acest sens. Amenințarea nu a fost publică, dar cineva a auzit-o. Și cineva a spus-o. Opinia publică s-a divizat rapid. Unii apără dreptul lui Mihre de a-și proteja fiul de o nouă figură feminină pe care nu au cunoscut-o încă. Alții consideră avertismentul ei un exemplu clar de manipulare emoțională, genul care doare mai mult decât 1000 de cuvinte. Adevărul este că atunci când este implicat un copil, dragostea și resentimentele se împletesc în moduri imprevizibile. Și ceea ce părea a fi o poveste despre noi oportunități a devenit nuanțată de un conflict aproape romanesc. Ibrahim, fidel stilului său rezervat, nu a comentat. Dar cei care îl cunosc spun că este devastat pe dinăuntru. Pentru că, pentru prima dată, se simte prins între dragostea care abia începe și dragostea pe care nu o poate abandona, cea a fiului său. Amenințarea de a nu-l mai vedea a determinat să-și regândească următorii pași. Deși o iubește pe Natal, știe că fiecare mișcare poate deveni o scânteie aprinsă. Și încă nu este dispus să piardă cel mai important lucru din viața lui. Natal, la rândul ei, a încercat să stea departe de asta. Dar nu este ușor să iubești pe cineva al cărui trecut insistă să se facă simțit atât de puternic. În ciuda discreției sale, privirile cad asupra ei cu judecată și suspiciune. Nu caută să înlocuiască pe nimeni, cu atât mai puțin să fie declanșatorul unei bătălii juridice sau emoționale. Dar situația a devenit nesustenabilă.
Și deși dragostea ei pentru Ibrahim este sinceră, începe să înțeleagă că prezența lui vine cu un preț mare. Băiatul, indiferent la furtunile adulților, continuă să-și aștepte tatăl cu aceeași entuziasm ca în fiecare după-amiază. Nu înțelege conflictul, gelozia sau amenințările. Știe doar că își adoră tatăl, că îmbrățișările lui îl fac să se simtă invincibil și că de fiecare dată când se joacă cu el, lumea este perfectă. Prin urmare, orice distanță forțată ar fi o rană greu de vindecat. Și exact de asta se teme cel mai mult Ibrahim, că greșelile sau temerile trecutului său ar putea contamina prezentul fiului său. Povestea, departe de a ajunge la o rezoluție, continuă să se încurce într-o profundă ghem emoțional. Mihrel, cu amenințarea ei, a demonstrat că dragostea poate deveni posesivă și răzbunătoare atunci când nu este procesată. Ibrahim, în tăcerea sa, dezvăluie o luptă interioară care îl consumă. Iar Natali, femeia din centrul uraganului, încearcă să rămână pe picioare fără a fi luată de rafalele trecutului. Nimeni nu câștigă într-un război ca acesta. Dar cineva trebuie să decidă cum să-l încheie. Prietenii actorului spun că acesta ia în considerare o conversație sinceră cu Mihrel, departe de avocați sau intermediari. Nu vrea să se lupte, nu vrea să escaladeze o situație care este deja la limită. Vrea doar ca dreptul său de a iubi să nu se ciocnească cu dreptul său de a fi tată. Poate fi o sarcină dificilă, dar nu imposibilă. Pentru că, dacă există un lucru pe care Ibrahim l-a dovedit, este că dragostea lui pentru fiul său este mai puternică decât orice furtună. Între timp, presa rămâne în așteptare, așteptând o apariție publică, o frază, un gest care să confirme sau să infirme ceea ce se șoptește. Dar poate că această poveste nu are nevoie de mai multe titluri, ci mai degrabă de spații de calm unde rănile să se poată vindeca. Pentru că în spatele fiecărei amenințări, există o frică țipătoare. Și în spatele fiecărei tăceri, o inimă care tânjește după înțelegere. Ceea ce este în joc nu mai este doar o relație romantică. Este pacea emoțională a unei familii care încearcă, în felul ei, să găsească un nou echilibru. Și, deși amenințările dor, deciziile înțelete pot totuși deschide calea. Poate că timpul și empatia pot face ceea ce țipetele nu au făcut, să deschidă ușa către înțelegere. Și, deși acest episod i-a zguduit pe toți cei care urmăresc îndeaproape viața lui Ibrahim Çelikkol, a lăsat și o întrebare suspendată. Cât de departe poate merge dragostea când se transformă în frică? Pascali